Salut și bine ați venit la un nou clip. Astăzi ne vom juca Brawl Stars. După cum ați văzut, a venit un nou update de SpongeBob. Și azi vom comenta despre acest update împreună cu fratele meu aici. Bună! După cum vedeați pe contul meu mare, am primit skin-ul ăsta de la Ranked, e super șmecher, sincer. Îmi place foarte mult. După cum vedeți, a apărut această chestie aici, care dacă ai destui bani, poți să cumperi multe chestii. Și vom cumpăra niște oferte de pe aici. Dar înainte de toate astea, haideți să vă arăt pe alt cont ceva ce a adăugat cei de la Brawl Stars și super șmecher. Ia uitați. Deci dacă intrăm aici, dacă apăsăm pe New Season, uitați-vă. E super șmecher animația asta. O să zice, chiar îmi place foarte mult animația asta. Și cântec, ia uitați-vă. Fix cam SpongeBob, pe bune de nu. Nu-i așa, Casi? Da. Ia uite aici, Ranked. Dai să intră... What? Ia stai. Uite, mă, că îl putem lua pe... Vrei să le casăm pe Moe ăsta? Uite, poți să le iei acum pe Moe, dacă mai strânge cu 100. Vrei? Da. Să le iei pe ăsta, vrei? Ok. Switch. Da, cred că Casan a spus că vrea să-l luăm pe ăsta. Așa ca să jucăm să facem asta. Și să luăm pe Moe. Pe contul lui Casi. Ia să ne jucăm... Și o să ne jucăm așa. Tu unul și eu unul, nu? Ce? O să ne jucăm eu un meci și tu un meci. Da. Hai să ne jucăm cu Mortis. Așa, bing. Mortis, Creature of the Night. Stai. Hai să ne jucăm pe... A, dar chiar m-am uitat ca să zic. Stai, ce sistema pe care îți dau bani. Hai să jucăm, cred că, la duelist, ca să ne dai bănuți de ăștia. Așa, l-am pichit pe Edgar, e bun. Eu zic că în locul lui Mortis să-l pui pe El Primo. Ei, de acum am intrat. După aia, după meciul ăsta, să-l pun. Vă place noul update? Scrieți în comentarii, că mie chiar îmi place foarte mult. Și mai ales cu skin-ul ăla cu SpongeBob. Asta zic pe El Primo. Da, sincer, nu credeam că o să adauge vreodată un update în care să fie cu un personaj în desene sau ceva. Da. Adică super șmecher. A, și într-un videoclip, în alt videoclip, o să facem cum o să luăm skin de 199 de gemuri pe Poco. Ăla super șmecher. Ăla poți să dau ceva. Ăla super șmechere. Da, și Chiar să-l cumpăr. o să ne facem un videoclip când o să mai luăm și șoricelul. Da, dar nu, ca să am șoricel luăm. Acum luăm șoricel. Vedem. Stai că la că e ăsta. Care dă mult de... Da, m-am omorât la legi să fac. Ia Kid versus Tomoară. Mă, nu mă omoară. Atâta durează gadgetul tău? Da, e clar. Dacă nu s-a luat timp pe el, hai cum am. Da, n-aveam ce să fac. Nu știu dacă ascult de scurt e... Hai că l-omor acum cu Edgar pe toți. Stai, E și Hyper Church. asta zic. Și ultimata. Hai bătute. Stai, știi când aștept să văd dacă de ultimată. N-are ce să mai fac. Ultimata. Da, se crede el șmecher. Ok, am câștigat meciul ăsta. Ce încă 5 meci. Uite, am luat 6 de 100. Hai, acum tu ca joc-te. Bă, eu n-ai vrea cu Mortis. Ei, dar Mortis e bun, trebuie să antrenezi cu el. Cu Edgar eu mor pe toți. Ia. Cassian vs Amber. Ce faci ca să te moare Amber, doamne? Dar cu Kid o mor. Să vedem noi. Dai. Așa, bun, în sfârșit l-ai murit și tu. Amber. Am la foc. Leon versus Kid, ia.
Hai-te pe el. Zic eu că e aici. Uite. Sar pe el la timp, de asta e chestia. Vezi, te omoară. Cum, frate? Nu, dar îl omor cu Edgar. Vezi că dacă nu-l omor cu Edgar, te ies. Dar fix pe el te duci casi. E pierdă meciul ăsta. Dar nu puteai să te duci tu pe el. Bă, las. Dar puteai să-l omori. De ce te-ai oprit să-l omori? L omorai. Acum te omoară el pe tine. Nu mai ca domnul Casan. Bă, da, am vrut el primul. Dar ce vrei să-ți fac dacă ia cu jocul ăsta? Pune-l pe el primul acum. Dar eu bun cu mod. Ia, epic. Din păcate. Ce mi-a picat? Fim pe ești. Da, bă, pune-l pe el primul. Ce vrei să fac? Pune-l pe el primul. Uite, acum cer că tu ai hype și pe el. Trebuie să-i faci level. Păi da, dar am level 9. Ce? Am level 9. Îmi place Star Drop. Și să mai vă uitați. Așa sună asta. Și să vă mai uitați că am mai făcut un videoclip cu boxuri. Da, l-am văzut ca asta, cred că. Sau dacă nu l-ați văzut, intrați pe contul meu și vedeți videoclipul în care ne pică dracu dintr-un megabox. Super șmecher videoclipul. Vă recomand să-l vedeți. Trio shop. Hai să ne jucăm tot pe Dures, că de ce nu? Și acum jucăm cu el primul. Ai primit bani, nu? Da. Că doar. Da, și pe meciul ăsta, că o să luăm ăsta, cum le cheamă? O să luăm pe Moe. O să vă arăt cum să primiți 1000 de aia cash, acei bănui, gratis. Ca să cumpărați oferte de acolo, de la Crafting Vezi Crabs. ce bun e el primul, Matei? Îl omoară într-o secundă și pe ăsta. Da, dar are și el multă viață. Și l-am făcut de level 9. L-am omorât și pe ăsta. Acum sunt cam bot, deoarece este pe contul clasic și el acum mai slăbus contul. Și de asta. Ia, l-aștept pe ăsta. Uite-l. Săracul, n-are ce să mai fac. Pierdă. Ce? Ei mă rupeți cu el prima, vezi ce bun e? Opa, ce? Ne dă 10. Bă, că ne mai dă altceva decât trofee. Ia. Și luăm brawlerul. Ok, haide, dă-ne mai repede să luăm crediturile. Și îl luăm pe Moe în secunda asta. Pe contul meu. Exact. Hai să fac captură de ecran. Să ținem minte când l-am luat. Ăsta aici, așa. Captură. Mă, nu merge. Așa. Bun. Am luat pe Moe. Ia, cică. Moe is a blind rat. Adică nu vede. Found living in a star park. S-a aflat că locuia în Star Park. Sourced by Grom. Dali Grom. Who then quickly adopt him. Și l-a adoptat Grom. Ce tare. Now part of Star Park's maintenance team. Moe uses his special digging machine driller to traverse the sewer tunnels. And also cause a bit of destruction throughout the park, much to Ush's dismay. Eu sunt Casian. A fost adoptat de Grom. Vreți să ne jucăm o tură cu Moe? Dar chiar bună idee, Casian. Hai să jucăm pe solo. Da. Hai să luăm. Unde este? Asta. Hai să facem de 7, poate. Sau? Ia. Cât ne ia să facem? Gata. 7, am zis cu bine. Hai să ne jucăm cu el. Bă, vezi că Casian e bun, că dă mult damage. Și ai văzut cum, când este șoricel, dă ca Spike. Și când e cu ultimata, bine, când își pornești ultimata și face mașinăria aia, nu poți să dai mai departe. Ia uite, vezi? Dă ca Spike. Tot Spike e mai șmecher. Ia uite ăla. Și el vrea să-l omoare. Vezi că și el te omoară. E, bă, nu. Omoară Bibi. Ia, unde-i? Mamă, dar nu o vedeam. S-a făcut ultima dată, o păstrez. Pentru alt brawler.
Sau hai că mă dau. Ia. Mamă, ce șmecher ultimata. Și mai ultimata. A, voi, uite, a, what? A, deci nu dă voie să stai cu el până la infinit. Hai, unii e ultimul care mai există. Că suntem mai noi și cu unul. Și cu asta care... Ia uite-l pe... A, uite pești. L-am făcut de rang 2. Iar acum... Hai să trec pe contul meu. Ești norocos ca să le pe moi, că eu încă nu pot să le iau. I-am dat loc, dar mai am de luat, ia uitați. A, da, am uitat să vă zic cum să luați 1000 de cash, deci fiți atenți. Dacă o să vă uitați la... Hai să la să intru aici. Știți, căutați pe YouTube Orange Juice. Este un YouTuber care joacă și el Brawl Stars. E unul de la Tribe. Și o faceți, o să vedeți că o să vă arate cum să primiți 1000 de cash. 1000 de cash. O să vă dea gratis. Acum vă arăt. Ia uitați. Eu aici sunt pe scan QR de asta. Și la scanare imagine. Și o să vedeți asta la captură de ecran. Asta, bine, am pus și la captură de ecran. Ia uitați, asta. Stați un pic. Vă arăt pe galerie, mai bine. Așa. Unde? Așa aici. Ia uitați. Stați, nu se pare să vede. Dar stai, să vă arăt eu pe YouTube, caut acum. Vedeți, cu acest 1000 de cash puteți să trap toate conturile, să vă dea 1000 de cash gratis. Și chiar sincer merită 1000 de cash. Decât 100 sau ce mai este. Ia scotăm Orange Juice. Juice. Așa. Intrăm pe contul lui. Ciudat, ar fi trebuit să-mi arate. What? Da, văd că nu știu de ce nu mi-arată. Ia stați. Poate mi-apare așa dacă merg. Dau în jos în continuu. Da, uite, vedeți asta. Aici o să găsiți asta cu 1000 de Krusty Cash. Apăsați aici pe linkul ăsta. Și dați Climb Redward. Și o să vă dea 1000 de cash. Sincer, chiar e foarte bine. E foarte bună oferta asta de 1000 de cash. Deja, cum ar fi și cu aia 1000 de gratis pe shop. Și cât mai strângi tu, ai deja vreo 2000 și ceva. Adică dacă ar lua toți... Bine, mie acum nu-mi dă voi deoarece am luat deja aia 1000 de cash. Și de asta nu mai îmi dă. Ia să intră pe contul meu, să vedem. Dar pe cont am luat deja. Ok, deci cum vedeți, avem aici mai multe oferte. Și vedeți că avem și ceva free. Power Meal. Gratis. Exact. Hai să apăsăm. Și se deschide spatulă, what? Deci o putem folosi pe Mortis, pe Crow, pe Leon, pe Edgar, pe Stu, pe Buzz. Wow, și pe Pe Cash. Melody. Da, pe Melody. Pe Lily. L-aveți și pe Spongebob acolo cum dansa. Ia uite. Și cât am văzut că putem face level. Upgradăm. Dar cum? Trebuie să selectăm la 1. Nu știu ce selectăm. Eu zic la Edgar. Edgar? Da. Eu zic să punem Leon.
Eu zic la Mortis. Mortis? Bine, hai la Mortis. Gata. Am pus la Mortis. După cum vedeți, am făcut aici 3 gol pe Mortis. Mastery. Iar să fac cum pot să fac level. A, și pot să mă selectez, da? Ok. Și acum e pe Mortis momentan. Ia, jucăm pe Hai să jucăm pe... Brawl Ball. Să vedem ce face spatul ăsta. Casian, care e skin tău preferat dintre astea care au apărut acum noi? Nu zici? Sau nu știi? Mie îmi place ăla cu SpongeBob. Că e super șmecher. Pot spun și ăla pe Daryl. Brarul meu, care la meu e pe... Măie. Voi care vă uitați acum la videoclip, ia scrieți în comentarii ce skin vă place dintre astea care au apărut acum recente. Mamă, ce face acolo, Jackie? Sparge tot. Uite acolo. Nu uitați să dați like și subscribe la canalul meu. Că vreau și voi susține foarte mult cu videoclipuri și multe postări. Mamă, ce sări, n-are treabă. Hai că știi că aveam un gol în față. Dar am înțeles chestia cu spatula. What? De spatula nu face nimic, văd că nici nu am, văd că. Că am văzut că de obicei la brawler... A, stai! Spatula poți folosi de la mape care le poți folosi. Că am văzut că nu toate mapele le poți folosi. Ui, eu plecam fără minge. Da. Păcat că nu mai aveam de alea. Unde dă gol ăsta Îți dă aici? gol. Ba nu. Noi dăm gol. Hai că mai dăm. Oi, acum observ că am 6 win streak. Da, chiar, am vrut să intru pe contul ăsta. Asta, Genirii Soto. Și am vrut să intru aici. Aici am dat oferta aia, stai. Dacă iau 1000... Și vom lua și aici asta free. Ia, cine pică? Tot spatul aici. Dar aici nu prea avem atât mulți brawleri. Aici le iau pe Mortis încă. Hai să cumpărăm oferta asta, deoarece am văzut că dă și 1000 de blinguri. Și chiar o vreau. Și hai să o luăm. Cumpărăm oferta. Și... What? Bubble. Your basic attack leaves a trail of bubbles on the ground that damage enemies who pass over team. Deci ăsta face să lase bule pe jos. Și oamenii care nu-s cu tine în echipă și dacă le ating, își iau damage. Interesant. Eu zic să-l pui la bull. La cine spun? La bull. Dar nici nu avem bull pe contul ăsta. Adică l-avem, dar... Ia stai. Mi s-a părut ceva.
După cum vedeți, skin-ul ăsta de 199 de gemuri o să-l cumpăr. Nu cred că în videoclipul ăsta, că nu reușim, mai avem nevoie 6 gemuri. O să-l cumpărăm, că e super șmecher. Ia uitați. Mai avem nevoie de aceste 10 gemuri, care sunt fix aici. Stați, să vă arăt. Abia aici trebuie să luăm. De asta, îi putem lua pe... Putem lua pe Mortis, ia. Ia, 9. Avem Star Drop, Epic. De la pe Hobbit. Super rar. Super rar, da, ai avut dreptate. Nu prea pică nimic bun din astea. Era fain dacă m-a picat legendară. Deci dacă în acest pică legendar, nu, deci dacă în acest Star Drop pică legendar, va trebui să dați like la acest videoclip. Da, nu s-a aflat. Șase gemuri, nu, hai, am nevoie de gemuri. Împotrivă, nu mi le dau. Și oricum, putem lua pe Mortis acum, după ce strângem la quest-uri, înțelegi? Nu l-am pe Moi, deoarece mai avem putea și l-am pe Mortis și Mortis chiar mai șmecher decât m-am din părerea mea. Hai să avem nevoie să facem 2 de asta. De play again. Și pe aia luăm asta, hai. Hai să jucăm cu... Hai că e primul, că... Și jucăm Brawl. Deci tu ca să-ți joci? Da. Azi, bine, ok, hai să ne jucăm. Mamă, ca să ne spargi pe toți acolo. Hai că îi spargi. Îi spărgeam, dacă eram cu mai mulți barări buni, dar Ca să nu te duci, vezi că îți dă gol. șoricelul, Ok, hai. Du-te. Tu omoară, lasă pe shield, că dă golea. Să sparge poarta acolo. Sparge-o. Unde te-ai dus, mă? Sparge poarta. Ai spart-o și poarta, da, de fapt, da. Ai spart. Sparge poarta din mijloc. dar l-am omorât și pe ăla, așa că îi spar pe toți ea. Și el dă gol. E gol asta. Hera scored. E fain skin-ul ăsta, Matei. Sincer, da, este șmecher. Skin-ul ăsta m-a picat din Megabox. Dacă o să vedeți videoclipul cu Star Drop-uri și Megabox-uri, o să vedeți cine a picat. Și vă recomand să nu luați skin-ul ăsta și să-l luați pe moie. Adică, Adică și skin-ul ăsta, dar și moie. nu înțeleg ce se referi. Uite-l pe moie. Salut moie, te omor, papa. Dar tu te sar pe el cu ultimata. Acum, deci sparge partea. Ai dat play again, da? Adică ai apăsat butonul de galben, da? Da. Credeam că n-ai apăsat, că așa nu mai era quest-ul. Sparge poarta, ca să... Data viitoare când vii să dai gol mai repede. Vai, leu, ce-ai tras. Hai, du-te, dă tu gol. Înainte ca Moe să facă vreo... Gol. Ce face moie? Dar moie mai exact e mai mic decât el primul. Mai dăm play again. Sau? Da, încă un play again. Aș vrea și eu un meci cu moie, dar o să ne jucăm altcândva. Asta, vă jucați meci, face alt videoclip în care vom face rank 10 pe salto, ok? Pe Moe. Și noi o să am luat mingea și acum trebuie să îi omoară amicii. Dar de ce fugi? Du-te pe el. Așa, de asta pierzi.
Eu să nu înțeleg ce ai făcut. Da, vine Frank cu ultimata. Ce-am zis. Da, și? Mă mor. Asta ar poartă. Ia da, ignorați. Stai un pic, că să nu stau ignorați. Păi, hai că m-am omorât. Bravo, da golul. Tu te-ai spart ultimata, tu pe Frank. Frank! Așa, dă-i, sparge, dă-i. Pasă ultimata, în continuu, hai. Sparge poartă, va da unde te-ai dus. Pe Mortis. Ok, ai câștigat. Ia, acum l-am pe Mortis. Cred că. Am făcut și rank 15 pe contul ăsta. Pe primul. Aba, nu, nu. mai trebuie să jucăm. Ia stai. Ia cum să putem la... De aici 500 de credituri. Hai să ne jucăm un meci. Ce? Hai să ne jucăm un meci, vrei? Să luăm pe Mortis. Dar stai un pic. Că vrei și trofee. Nu înțelegem ceva. Ia. Putem cumpăra un skin de... Frate, logic putem cumpăra skin. Mă refer de 149. Avem bling, dar hai să mai strângem, știi? Hai să mai jucăm un meci, vrei? Ce? Hai să mai jucăm un meci ca să Ia stai. facem acolo. Eu cum văd asta? Eu, fete, la 50.000 primești 10 gemuri. La 100.000, la 200.000 și la 33.000 și la 400.000 primești skin-ul pe primul ăsta. Hai să dăm un try. Practic, hai să dăm un grounds. Training grounds. Ia, cum dă? Uite că dă cu balonașe. Și când omoară, vreau ceva? Acela, la fel. Ia, cu ultimata. Hai pe jejun. Facem curcubeu și cu niște nori. Ia uite, vezi? Da. Ia, dacă pune hyperchargerul. E la fel? Nu, da, e la fel. Nu i-a făcut nimic special. Da, șmecher. Nu știu, n-am ce să zicem. Ia să... Hai să vedem și skin-urile astea. Putem da try, nu? Da, uite, putem. Training grounds. Fan acum care două ultimate ăsta. Bă, ce șmecher e. Tu vezi acum că s-a roșit? Da, S-a roșit. dă puțin ultima dată. Are și dacă dai cu ultimata se roșește skin-ul. Băi, șmecher skin-ul, ce vorbești? Ia. Cu ce dă? Cu blițe de mâzgă? Stai. Și cum merge așa? Lasă balnea și rău, da. Ia. L omor pe la fără ca el să știe. Fain. Săracu. Asta știm deja. Am observat că ți pic ofertele astea. Nu-ți pică toate skin-urile la o dată. Trebuie să pică pe zile ce trece. Îți pică altă oferte. Ar fi nu poți fi toate skin-urile într-un cont. Aici vreau să-mi păstrez banii ca să-mi iau alte skin-uri. Cum ar fi ca ăla. Ia. Ăsta cum e? Ăsta am văzut că e tic ceva, nu? Întrebare cât costă skin-urile. Ăsta pe cu SpongeBob pe el primul și costă 149. Ia. Hai ce aruncă cu bani. Ia. Și bomba. Sunt ochii lui, ce? El la că e cu Hyper a schimbat ceva? Da, măi, la fel. Doar asta e diferit. Fain. Măcar la ăsta a făcut ceva. Deci l-a schimbat ceva? Nu e la fel. Fain. Ia, acum vedem cu aia, pe contul parcă era Casia, nu? Care era aia, cum o cheamă? Verița aia care are, deci care are costum de astronaut.
Și stai și cu tot cu Ah. cum o cheamă? Da, nu știu cum o cheamă. Ia, cum se numește numele de la Mastery? Cheesy. Da, de la Cașcaval. Ia să vedem. Parcă aici, nu? Nu, n-avei. Bă, dar skin-ul ăsta ce e? Care? Asta? Da. E 249, dar n-ai bani pentru el. Prea scump. Poți să mă joc la cu el? Da, chiar tu, ca să Happy Meal, să vedem ce spică. Oh, ți-a picat burger. Ia, îl pun eu, stai. Poți să pui la Frank? Nu, îl pun eu. La al primul, care vrei? La care vrei? La primul, că-l pun. La Kit? O, poate, hai că la Kit se poate. La Kit are nevoie de asta, de soda. Coca-Cola, adică. De la MZ, de Aircard. Cred că nu putem pune. La ăsta putem pune. Nu vreau să... Acum înțeleg. Selectai pe eu credeam că îl pui doar la un brawler. Cine e ăsta Hira? Zici că e Hira ăsta. Când ai contul? Un prieten de meu. În 21. Un prieten de Are 25 pe... Mamă. Ce prieten ai? Și 28 pe... Mamă, e bun ăsta. Ia, îl are pe... Ce? Pe Ia, ce? dă să văd dacă l-are. Pe moie. L-are? Nu l-am uitat eu. Stai, pe ce cont eram când era ăla? O era pe... Intră pe stai. Intră pe contul ăsta, parcă pe ăsta era. Ia. Da, uite aici. Pe asta. Poți să încerci și eu, Matei? Training Grounds. Poți să încerc? Încercam amândoi. Bine. Am și uitat că are Hypercharge-ul. Dă cu balonaș. Ia ultimata. E mel cu ăla. Și cu o pușcă, ce șmecher. Așa-i? Da. Ia acum să vedem cu Hypercharge. Că e cu la fel. Iar gloanțele nu se schimbă. Poți să încerc, Matei? Ce? Să încerc și eu. Ce? Ăla? Da. Acum stai. Eu cum să putem cumpăra un skin pe ăsta? Că avem 4000 de blinguri. Asta e, că avem 1000 de Deci blinguri. poți și eu? Da, acum stai. Aici. Stai, avem și check free? Stai. Dar eu aici free, ok, Casan? Da, hai. 1480. Legendary ofertă? Ai două Mega deal. Mamă, ofertă. Chiar mă inter. Legendary Brawler, Casian. Legendary ăla. Ok, ne-a picat balonul ăsta. Îl pui la pool. Ia stai un pic, pe contul ăsta am luat ăla? Ia să văd, inbox. N-am luat. Hai să luăm. Asta cu Climb Redwood. Pe contul ăsta n-am luat 1000 de cash. Dar nu cred că pot să luăm, sau? O, da, pe bune, Casian, oferta e super bună. Ia îi dăm Climb Redwood. Eu zic că nu o să meargă. Nu merge, cum adică? Pe contul ăsta n-am luat. N-ai văzut? Era doar skin de Wizard. Care l-am luat când am pus Supercell ID-ul. Dar pe contul mare. Ia, acum ne dă. Da, pe contul mare ai luat? Ce? Ăla, banii. Ia, climb. 1000 de credite astea. Dar tu, Uite, vezi? tu nu mi-ai luat mie.
Ție, bă, da. Cum? Mă ții minte. Să nu mai cea mie. Gratis. Încă 1000. Mhm. Avem 2000 acum. Mai vrei să ne mai jucăm? Adică. Meciuri? Bă, da, 79. Stai. Dacă eram pe cont cel mai, puteam să cumpăram două. Ia aici acum cât am clubul. 4640. Cam eu 2000. Ia să dăm oferte. În afară de la număr tempran. Ăsta, da. Nu știu dacă se merită. Skin-ul ăsta chiar și să luăm skin-ul ăla. Bă, dar Mai putem strânge oare încă? ia legendary ăsta. Legendary Brown. Ăla, cum să spun? Stadiul legendar? Da. Dar nu putem să luăm încă. Doar dacă... Asta. Deci avem 2060, da? Ei, 6 le mai dau 300. Va 400. 400 ne mai dă. Și mai... Mâine s-ar putea să putem la... Da... Mai apoi expiră. Dar vrei Ce? să luăm? Dar nu putem să luăm. Adică nu, să ne mai jucăm Adică, meciuri. înțeleg. Deci mai vrei să ne jucăm meciuri? Nu. Nu te la oferte acum. Dacă putem cumpăra oferte. Ia, filma și trai Matei ăsta. Your season... What? Statul legend. Da, legendar, hai că e legend. Păi dacă mi-a dat gratis. Ia să luăm de aici. Astea. Și asta free. Câți bani primești? Ia să vedem cine pică. Uite ăsta care puteți pe kit. Asta vezi? Pune-l pe Kelp kit. soda, nu pot. Dar Deci, nu pe contul l-ai. ăsta nu l-am pe kit. Ai cum să-l... Ai cum... Ia ce ofertă avem? 1000 de bling, uite. Dacă strângem asta. 2000 de ani. Ia, aici o să ne arate acel... emote, acea animație. Ia ora să mă arată. Mamă, ce șmecă animația asta. Mie chiar îmi place. Ia cum văd că avem 36 de gemuri. Ia, Ai... cumpărăm skin-ul ăsta. Si sau? Ia să vedem, un skin de 79 de gemuri. Stai că să luăm asta mie gratis. Să putem așa 79 de gemuri ca să luăm încă 1000. Avem nevoie de 200 ca să luăm pe ăsta. Pe bă. Stai, am uitat ce vreau să fac. Ce vreau să fac, am uitat. Deci eram aici, da? Și am luat 1060 de alea. A, da, vreau să iau skin-ul. Uitasem. E ca să cumpărăm un skin de 79 de gemuri. Ce skin? Hai că-l cumpărăm pe ăsta, dar nu vreau. Deci, nu prea avem brawleri. Asta e frumușel. O să poți să-l cumperi. Cum cumpăr pe ăsta, zic eu? Asta e șmecher, asta chiar merită de luat. Pe Edgar. Dar pe el, primul, știi ce e de la șmecher? Asta, da. Asta. Care? Dar și ăsta. Dar și ăsta. Bă, Da. Sau asta putem cumpăra? Putem cumpăra. Hai să cumpărăm pe asta, vrei? nu.
Hai să cumpărăm pe ăla pe Edgar. Eu zic. Cumpărăm skin-ul? Eu zic că nu. Eu zic că da, merită. Avem și ne primim un skin pe Edgar, pe contul ăsta. Uite, abia aștept, oamenii, ce abia aștept să iau skin-ul ăla pe... Abia aștept să iau skin-ul Ia, ăsta. poți să iei skin-ul? Ăsta? Da. Nu încă. Iată-l. Hai să punem emote-ul ăla șmecher. Ca să am, vrei să facem, să luăm ăla? Care? Să luăm ăla. Skin-ul. De Poco. Vrei să luăm astăzi? De clipul ăsta? Și o să nu mai trebuie să jucăm meciuri, nu? Cam asta a fost. Vă mulțumim că v-ați stat la videoclipul nostru. Ne vedem la alt videoclip care o să luăm pe Poco de 100, skin de 199 de gemuri. Abia aștept. Și ne vedem pe atunci. Pa, pa!